Astăzi am o veste foarte bună. Am luat AVP Silvan, deci mi-l doream. Și după cum vedeți e 4 gol, dar mie mi-a picat din Destiny Crate. Hai să-i dăm un inspect. Nu știu, îmi place extrem de mult și chiar mi-l doream, adică aveam plan să-l cumpăr, dar dacă mi-a aplicat din Destiny Crate, mi l-a dat că am jucat un meci de, nu mai știu, de dezamorsare sau ceva de genul și mi l-a dat Destiny Crate-ul și, nu știu, îmi place foarte mult. Hai să dăm un meci de așa cum îi zice, de dezamorsare și revenim din meci. Bun, și ne aplicăm mapa raz, ne băgăm Tero și haideți să luăm, nu luăm AVP-ul. Sau haideți mă să luăm, încercăm să dăm niște nou scopuri. Vreau să-mi pice Sandstone pentru că ca stau mai mult un pic pe home. Poate dădeam și eu ceva. Dar acum apărast, nu știu unde aș putea stea să... Oh, l-am văzut. Oh, hâț, Johnny, două la rând, Johnny mei, hâț. Două nouă scopuri la rând. Două nouă scopuri la rând. Hai să ne băgăm în gloanțe. Două nouă scopuri la rând, bro. Două. Și vom începe, cred că, cu un Deagle de Violet Flame. L-am luat pentru că și skin-ul ăsta mi-a plăcut extrem de mult și am zis, bă, vând ceva chestii din inventar ca să-l iau. Și efectiv iubesc așa ceva. Și m-am zis că e pe Deagle. Sincer, dacă era skin pe alt pistol, așa nu-l luam. Sincer. Îmi place foarte mult Deagle-ul și chiar joc cu el. Dacă mă întrebați de unde mi-am luat ținta, m-am inspirat de la Matey. Pentru că am luat-o și pe lui Softic și nu prea am jucat bine cu ea. Dar la lui Matey dau cam multe headshot-uri și așa, deci o să rămân cu asta. Și m-am speriat de era cu echipier de-al meu, dar am crezut că... Eu m-am apucat de standoff, nu știu, căutam ceva în formă de CS, cum ar veni, pentru că eram pe drum și vreau să mă joc CS, doar când aveam PC-ul la mine. PC-ul, doamne, calculatorul și nici laptopul la mine. Și am zis, hai mă să îmi instalez standoff să văd cum e, că văzusem 2-3 shorturi de la Softic. Dar nu știam cine e Softic atunci. Și găsesc 2-3 shorturi și am zis, hai să încerc să văd cum e. Și de atunci mă joc, mamă, ce prost am dat acolo. Flash-ul ăla. Dăm door sau double door? Hai, dăm double door. Sigur nu stă nimeni double door. Stau acolo, campează. Nu. Oh, mamă. Mi-a dat cu scop. Și de-aia că avea scopul pe cap. Ce să ne luăm? Hai că luăm un Mac 10. Am avut skin pe Mac 10. Ce fac? Am avut skin pe Mac 10, doar că l-am vândut ca să iau Deagle-ul. Că nu aveam destul gold pe balanță. Gen aveam, că cumpărasem ceva mai scump. Și mai aveam gold. Deloc nu mai aveam gold. Și am zis, bă, decât să-mi bag gold, lasă că mai bine vând un skin care, da, nu prea așa, și mi-am luat Deagle-ul. Holy moly, guacamole. Hai să ne punem și un pic pe jucat, că am dat într-un meci, nu știu dacă știți cine e Yakuza. Yakuza este cineva care e prieten cu Softic, joacă cu el pe pistoale și așa.
și am dat de Yakuza în meci. Și mi-a dat o baionetă de aia. Bro, m-a rupt, efectiv. Mi-a dat odată o lamă. Yakuza. Le-ați dat de vreo vedetă în meci? Să știți că eu înainte de canalul ăsta am mai avut un canal, doar că mi l-am șters. Deci nu mai puteți să-l găsiți pe YouTube. Tot așa m-am chemat, doar că mi l-am șters și nu mai puteți să-l găsiți. Oli, pișca frână. Nu știu ce... Am aflat cine mi-a dat. Hai să dăm acolo, poate cineva. Nu era nimeni. Nu? Cred că da, nu era nimeni aici. Mergem B. Eu am bomba, Doamne. Am vorbit și nici n-am văzut. Hai că plantăm B, dacă tot... Nici nu știam că eu am bomba. Deci și vreau să mă uit înainte, dar am zis, lasă-mă că mă uit după. La omul stă cu cuțitul în mână când se duce pe B. Bă, nu mai stați cu cuțitele în mână când vă duceți pe site-uri. Nu mai stați. Nu mai stați cu cuțitele în mână când vă duceți pe site. Că așa puteți să stați. Adică, mă rog, eu nu stau. Adică îl mai scot așa. E default, na. Nu vă luați de mine că nu prea am gold pentru că, na. Hai să dăm acolo un flash, că am văzut pe cineva. Ne batem. Nu cred că am dat bine raid-ul ăla. Ba, l-am dat bine. Așa, și acolo da un molotov. Totul să mă omoră, slash. Stați un pic, chat, stați un pic, stați un pic. Să fac și eu controlele. Caută-l, dar nu-l găsesc. Nenicu. Așa. Aplică. Două, scuzați-mă, o secundă. Gata, am revenit. Hâț. M-a tras din greșeală. Hai să... Ce-ți mai zic, champ? Ce-ți mai zic, champ? Let's go, champ. Am intrat la Terra. Am intrat la Terra. Hai să-și luăm la cap frumos. Sincer, ia stați un pic, ca să facem noi bani de AVP-ul ăla. Hai să ne jucăm și noi, mai un 1000, mai... Deci, jucăm doar G200. Jucăm doar G22? Hai că jucăm doar G22. Sunt troll. Fac troll, efectiv. Mă mișc aici, sar. Stai așa că vreau să-l dau aici un molotov. Pișca frâna. Bă, cât i-am dat, bă? I-am dat și ceva, măcar? I-am dat și așa. Doamne, cât lag pot să am. Nu știu dacă se vede pe filmare lagul, dar am un lag. Nu zic. Nu știu. Hai să ne luăm Hai să ne luăm un MP5. Așa, mai ieftin. E default că l-am vândut și atât așa gen. Eram atât de disperat încât le puneam la 2 sau 3 0.0 gold ca să iau Desert Eagle-ul ăla doar ca să le vând mai repede. Wow! Cum? Era să dau un rage quit puternic, champ.
Era să dau un rage quit. Era să dau un rage quit. Plantează-mă bomba în smoke. Nu mai plantează în smoke. Doamne ferește, Doamne. Sunt 2-1, ar trebui să câștige. Vrea să-i dea lamă. Vrea să-i dea lamă, bro. Hai, mă. Face, nu știu, sau M110-le sau AVP-ul. Hai să luăm AVP-ul. Toate utilitățile. Dăm așa un flash la mișto. Chiar la mișto. Ba, cam la mișto. Hai le bag acolo un nade. Ce zic? Hai ne ascundem un pic așa. Hai să dăm aici un smoke. Nu e nimeni. Pe ce? Of, bă! Chat, știți că pe AVP în standoff nu avem, dacă noi dăm cu scop, nu avem din asta, cum îi zice, vrut să dea lame, să dau ambii lame. În standoff, dacă avem AVP sau ceva cu scop, în afară de ăstea ACR-12 sau așa, nu, dacă nu punem scopul, nu avem țintă. Dacă ne ducem pe calculator și ne punem din asta cum Crosshair X. Uite, la ăsta are scop, doar că nu e armă de calibru mare. Adică nu e armă cum ar fi AVP-ul sau M20, cred că se numește, sau M110. La alea mă refer. Eu cred că trișăm, practic. Adică, sincer, ar trebui să ne luăm bani dacă facem chestia asta, că, na, e prea ușor să dai scopuri. No scopuri, scuzați, ce? Nu, utilitățile de la ăștia mai scutim și noi așa bănetul. Hâț. Default. Hâț. Na, oamenii mei pun... Oh, pișcă frâna. Mă duc pe el? Îl dau un flash? Na, ce prost l-am dat, champ. Și aici să nu se stingă. Oh. O, vreau să-mi dea lamă. Mamă, butterfly. Auzi la mine, ce butterfly. Dacă ne-am băgat ce să facem chat? Hai să luăm și M10-le. Doamne, M110. Let's go, champ. Ce vreau să dau un smoke. Cred că știi și de ce. Dau aici smoke. Hâț! Oh, hâț! Man! Și chat, cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, dați acolo un like, un subscribe, un share și paș, paș.